Astăzi voi vorbi despre 10 bărbați care au avut curajul să spună adevărul într-o lume care îi condamna. 10 actori care au riscat totul, cariera, reputația, viața însăși, pentru a fi autentici. În anii 50, 60, 70 și 80, să fii gay în Hollywood era echivalent cu o condamnare la moarte profesională. Dar acești bărbați nu s-au temut, au vorbit, au mărturisit și au schimbat pentru totdeauna industria cinematografiei. Dar rămâneți până la final, pentru că ceea ce veți auzi nu sunt simple povești despre coming out, sunt povești despre curaj, despre prețul autenticității, despre ce înseamnă să trăiești adevărat într-o societate care te urăște pentru cine ești. Sunt secrete pe care Hollywoodul le-a ascuns timp de decenii, secrete care au distrus cariere, care au distrus vieți, care au dus la sinucideri, la alcoolism, la depresie. Pentru că a fi gay în epoca de aur a Hollywoodului nu însemna doar să fii diferit, însemna să fii criminal, literal. Legile sodomiei existau în aproape toate statele americane. Poliția făcea raiduri în barurile gay. Oamenii erau arestați, expuși public, ruinați. Și dacă erai actor, dacă erai celebru, era și mai rău. Pentru că presa era nemiloasă, publicul era nemilos, studiourile erau nemiloase. Așa că majoritatea actorilor gay se ascundeau, trăiau în minciună, se căsătoreau cu femei pe care nu le iubeau, aveau relații secrete și mureau fără să fi putut trăi vreodată cu adevărat. Dar nu toți au acceptat această situație. Și astăzi voi vorbi despre cei care au spus nu, despre cei care au avut curajul să fie ei înșiși. Primul nostru erou este Rock Hudson. Da, ați auzit bine. Rock Hudson, simbolul masculinității americane, bărbațul pe care toate femeile îl doreau, era gay. Și toată lumea în Hollywood știa asta, toată lumea în afară de public. Rock s-a născut în 1925 în Winnetka, Illinois, cu numele Roy Harold Shearer Jr. A crescut într-o familie săracă. A lucrat ca șofer de camion înainte de a fi descoperit de un agent. În 1952, studioul Universal i-a schimbat numele în Rock Hudson și l-a transformat în stea. Un bărbat frumos, înalt, cu o voce profundă, perfectul iubit de pe ecran. A jucat în 10 de filme romantice, a sărutat cele mai frumoase actrițe ale epocii, Doris Day, Elizabeth Taylor, Jane Wyman, și nimeni nu bănuia adevărul. Sau cel puțin, nimeni nu vorbea despre el. Pentru că în anii 50, homosexualitatea era ceva de care nu se vorbea. Ceva rușinos, ceva ascuns. Rock a trăit dublu. Pe ecran era heterosexual. În viața privată avea relații cu bărbați. Relații secrete, desigur. Se întâlnea în locuri discrete. În case private. Niciodată în public. Pentru că a fi prins însemna sfârșitul carierei și Rock își iubea cariera. În 1955, presiunea a devenit prea mare. Revistele începuseră să pună întrebări. De ce Rock Hudson, cel mai dezirabil burlac din Hollywood, nu era căsătorit? De ce nu avea iubite? Și studioul a decis să rezolve problema. L-au forțat să se căsătorească cu Phyllis Gates, secretara agentului său. Un mariaj de fațadă. Un mariaj care trebuia să convingă publicul că Rock era heterosexual. Mariajul a durat 3 ani. 3 ani de minciună. 3 ani în care Rock a trebuit să joace rolul soțului iubitor în public, în timp ce în privat continua să aibă relații cu bărbați. Au divorțat în 1958 și Rock a continuat să își trăiască dubla viață, până în 1985, când a fost diagnosticat cu SIDA, boala care devasta comunitatea gay, boala despre care nimeni nu vorbea, boala care era considerată o pedeapsă divină. Rock
a fost una dintre primele celebrități diagnosticate cu SIDA și la început a vrut să păstreze secretul. Nu vroia ca lumea să știe, nu vroia să fie expus. Dar boala a progresat rapid și în iulie 1985, când Rock apărea la o conferință de presă în Paris, toată lumea a văzut. A văzut cât de slab devenise, cât de bolnav arăta. Și presa a început să speculeze. La început, publicistul lui Rock a negat. A spus că este doar obosit, că are gripa, dar pe 2 iulie 1985, Rock Hudson a făcut ceea ce niciun alt actor nu făcuse vreodată. A recunoscut public că are SIDA și implicit a făcut coming out. Pentru că în 1985, SIDA era cunoscută ca boala gay. Dacă aveai SIDA, toată lumea presupunea că ești gay. Anunțul lui Rock a șocat America, a șocat lumea, dar a făcut și altceva. A pus SIDA pe harta națională. Președintele Ronald Reagan, care refuzase ani întregi să vorbească despre epidemia de SIDA, a fost forțat să recunoască problema. Finanțarea pentru cercetarea SIDA a crescut dramatic. Și oamenii au început să realizeze că SIDA nu este doar o boală a homosexualilor. Este o boală care poate afecta pe oricine. Rock Hudson a murit pe 2 octombrie 1980 și 5, la vârsta de 59 de ani. A murit fără să fi putut trăi vreodată deschis ca bărbat gay. Dar moartea lui a salvat mii de vieți, pentru că a adus atenție asupra SIDA. A făcut oamenii să înțeleagă gravitatea epidemiei și pentru asta Rock Hudson este un erou. Al doilea bărbat despre care vreau să vorbesc este Montgomery Clift. Monty, așa cum îl numeau prietenii, a fost unul dintre cei mai talentați actori ai generației sale. S-a născut în 1920 în Omaha, Nebraska. A început să joace în teatru când era adolescent și în 1948, la vârsta de 28 de ani, a debutat în cinema cu filmul Red River, alături de John Wayne. A fost o senzație instantanee, frumos, talentat, intens. A fost nominalizat la Oscar pentru primul său film și apoi pentru al doilea, The Heiress, și pentru al treilea, A Place in the Sun. 3 nominalizări în 3 ani. Era destinat să devină cel mai mare actor din generația sa. Dar Monty avea un secret. Era gay sau bisexual. Nimeni nu știe cu exactitate, pentru că Monty nu vorbea despre asta. Nu cu presa, nu cu publicul, nici măcar cu familia sa. Trăia în tăcere, în durere, încerca să se ascundă. Avea relații cu bărbați, dar în secret absolut. Și stresul acestei vieți duble l-a distrus. A început să bea, să ia pastile, să aibă comportamente autodistructive. În 1956, când filma Raintree County, alături de Elizabeth Taylor, Monty a avut un accident de mașină teribil. Își fracturase fața. A avut nevoie de multiple operații de reconstrucție și, deși s-a recuperat fizic, nu s-a recuperat psihic. A devenit și mai dependent de alcool și medicamente. Cariera lui a suferit. Nu mai era același actor, nu mai avea aceeași intensitate, aceeași prezență. Monty nu a făcut niciodată coming out public. Nu a avut curajul. Sau poate nu a avut ocazia. A murit pe 23 iulie 1966, la vârsta de doar 45 de ani. Cauza oficială? Atac de cord. Dar toată lumea știa adevărul. Monty se sinucisese încet, cu alcool, cu pastile, cu durerea de a nu putea fi el însuși. Povestea lui este tragică. Este o poveste despre ce se întâmplă când societatea te forțează să te ascunzi, când nu îți permite să trăiești autentic. Monty ar fi putut fi cel mai mare actor din generația sa, dar societatea l-a distrus, l-a obligat să trăiască în minciună
și acea minciună l-a ucis. Al treilea nostru erou este Tab Hunter. Tab s-a născut în 1931 în New York cu numele Arthur Andrew Kelm. A fost descoperit la vârsta de 18 ani când făcea patinaj cu role în Central Park. Era incredibil de frumos, blond, cu ochii albaștri, cu un zâmbet perfect. Hollywood l-a transformat în idol adolescențin. În anii 50, Tab Hunter era peste tot, în filme, în reviste, în emisiuni TV. Fetele țipau când îl vedeau, dormeau cu postere ale lui pe pereți. Visa să se căsătorească cu el, dar Tab avea un secret, era gay. Și spre deosebire de alții care își ascundeau orientarea, Tab a avut nenorocul să fie expus. În 1955, revista Confidential a publicat un articol despre el, un articol care sugera că este homosexual. Un scandal uriaș. Cariera lui ar fi trebuit să se termine acolo, dar studioul Warner Bros. A intervenit. Au negat totul. Au spus că este o minciună și au creat o poveste de dragoste falsă între Tab și actrița Natalie Wood. Fotografii ai lor împreună peste tot. Articole despre relația lor. Totul fals, totul orchestrat. Și a funcționat. Publicul a crezut. Sau a vrut să creadă. Tab a continuat să lucreze, dar a trăit în frică constantă. Frică că va fi expus din nou. Frică că va pierde tot. Și acea frică l-a ținut în dulap decenii. Abia în 2005, la vârsta de 74 de ani, Tab Hunter a făcut coming out public. A publicat o autobiografie, Tab Hunter Confidential, The Making of a Movie Star, în care și-a spus povestea unui bărbat gay care a trebuit să trăiască în minciună timp de 50 de ani. Cartea a fost un succes. A fost transformată în documentar și Tab, în ultimii ani ai vieții, a putut în sfârșit să trăiască deschis. A avut o relație de 35 de ani cu producătorul Alan Glazer. O relație de care a vorbit public, cu mândrie. Tab Hunter a murit pe 11 iulie 2018, la vârsta de 87 de ani. A murit liber, a murit fiind el însuși. Și povestea lui ne arată că nu este niciodată prea târziu să fii autentic. Scrieți în comentarii dacă cunoașteți și alte povești similare. Sunt curios să știu. Al patrulea bărbat este Anthony Perkins, cel mai cunoscut pentru rolul Norman Bates din Psycho. Anthony s-a născut în 1932 în New York. Tatăl său, Osgood Perkins, era și el actor. Anthony a crescut în lumea teatrului și cinematografiei. A debutat în filme la vârsta de 21 de ani. Era talentat, frumos, intens. În 1956 a fost nominalizat la Oscar pentru Friendly Persuasion. Avea o carieră promițătoare în față. Dar în 1960 totul s-a schimbat. A jucat rolul Norman Bates în Psycho de Alfred Hitchcock. Un rol care l-a făcut celebru pentru totdeauna, dar care l-a și tipizat, pentru că Norman Bates era un personaj perturbat, un ucigaș. Și publicul a început să îl asocieze pe Anthony cu acest personaj, să vadă ceva înfricoșător în el, ceva diferit, ceva ciudat. Și poate că bănuiau, poate că simțeau că Anthony ascunde ceva, pentru că el ascundea faptul că este gay. Anthony a avut relații cu bărbați toată viața, dar niciodată public, niciodată deschis. A fost văzut cu actori, cu regizori, cu dansatori, dar întotdeauna în particular, niciodată în public. În 1983, la vârsta de 51 de ani, Anthony s-a căsătorit cu Barry Berenson, o fotografă și model. Au avut 2 copii. Pe din afară, părea mariajul perfect. Dar cei apropiați știau adevărul. Știau că Anthony este gay. Știau că mariajul este o fațadă. Dar Anthony nu a făcut niciodată coming out public. Nu a avut curajul. Sau
poate nu a vrut, poate că s-a simțit mai în siguranță în dulap, mai protejat. În 1990, Anthony a fost diagnosticat cu SIDA. A păstrat diagnosticul secret cât timp a putut. Dar boala a progresat și pe 17 septembrie 1992, Anthony Perkins a murit. Avea 60 de ani. Numai după moartea lui, familia a anunțat că murise de SIDA și implicit lumea a aflat că fusese gay. Povestea lui Anthony este tristă, pentru că a trăit întreaga viață în ascundere. Nu a putut fi niciodată el însuși în public și a murit fără să fie avut curajul să spună adevărul. Al cincilea bărbat despre care vreau să vorbesc este un caz diferit, pentru că el a făcut coming out, dar nu în modul în care ne-am aștepta. Vorbesc despre Raymond Burr, actorul care l-a jucat pe Perry Mason în celebrul serial TV. Raymond s-a născut în 1917 în British Columbia, Canada. A lucrat în teatru, apoi în cinema și televiziune. În 1957 a început să joace rolul Perry Mason și a devenit o stea. Serialul a durat 9 sezoane. Raymond a câștigat 2 Emmy Awards. Era unul dintre cei mai iubiți actori din America. Dar Raymond avea un secret. Era gay. Și pentru a ascunde acest secret, a creat una dintre cele mai elaborate minciuni din istoria Hollywoodului. A spus că fusese căsătorit de 3 ori, că prima soție murise în accident de avion, că a doua soție murise de cancer, că a treia soție murise și ea. A spus că a avut un fiu care murise de leucemie la vârsta de 10 ani. Povești tragice, povești care făceau oamenii să îl compătimească, să îl vadă ca pe un bărbat marcat de tragedie. Un bărbat singur, nu pentru că este gay, ci pentru că soarta a fost crudă cu el. Dar totul era o minciună. Niciuna dintre aceste căsătorii nu existase. Copilul nu existase. Raymond inventase totul pentru a explica de ce nu se căsătorește, de ce trăiește singur, de ce nu are iubite. Și minciuna a funcționat. Toată lumea a crezut-o. Timp de decenii. Abia după moartea lui Raymond, în 1993, adevărul a ieșit la iveală. Un biograf a cercetat povestea lui și a descoperit că toate acele căsătorii erau fictive, că Raymond trăise timp de 35 de ani cu Robert Benavides, un actor și producător. O relație pe care o ținuseră secretă toată viața. Povestea lui Raymond ne arată cât de departe erau dispuși să meargă actorii gay pentru a-și ascunde orientarea. Minciuna era preferabilă adevărului, pentru că adevărul însemna sfârșitul carierei. Dacă vă place ceea ce auziți, apăsați butonul de subscribe și lăsați un like. Ajută enorm să continui să vă aduc astfel de povești. Al 6-lea bărbat este Sal Mineo, tânărul actor rebel care a jucat alături de James Dean în Rebel Without a Cause. Sal s-a născut în 1939 în Bronx, New York, într-o familie de imigranți sicilieni. A început să joace în teatru când era copil. La vârsta de 16 ani a fost ales pentru Rebel Without a Cause. Rolul lui l-a făcut celebru peste noapte. A fost nominalizat la Oscar. La doar 16 ani. Era tânărul star al Hollywoodului. Frumos, talentat, cu un viitor strălucit în față. Dar Sal era gay. Și în anii 50, asta era un secret pe care trebuia să-l păstreze. Sal a încercat să trăiască heterosexual. A avut relații publice cu actrițe, Jill Howard, Stephanie Powers. Dar toate erau false. În privat, Sal avea relații cu bărbați. Se întâlnea în secret, în locuri discrete, pentru că a fi prins însemna sfârșitul carierei. Pe măsură ce anii treceau, cariera lui Sal a început să se deterioreze. Nu mai era adolescentul drăguț, era un adult și Hollywood nu știa ce să facă cu el. Rolurile au început să dispară. Banii
au început să dispară și Sal a devenit disperat. În anii 70, când mișcarea pentru drepturile gay începea să prindă avânt, Sal a început să fie mai deschis despre orientarea sa. Nu a făcut un coming out public formal, dar a început să vorbească despre drepturile gay, să participe la evenimente, să fie văzut în baruri gay. Era aproape de a face pasul final, de a spune adevărul public. Dar nu a avut șansa. Pe 12 februarie 1976, Sal Mineo a fost înjunghiat mortal în parcarea din spatele apartamentului său din West Hollywood. Avea 37 de ani. Ucigașul nu a fost prins decât 2 ani mai târziu. Era un hoț mic, Lionel Ray Williams, care a spus că l-a ucis în timpul unui jaf. Dar mulți au crezut că Sal a fost ucis pentru că era gay, că a fost o crimă motivată de ură. Niciodată nu vom ști cu siguranță. Ce știm este că Sal Mineo a fost unul dintre primii actori care au avut curajul să trăiască deschis ca bărbat gay și a plătit cu viața pentru acest curaj. Al 7-lea bărbat este unul pe care puțini îl cunosc astăzi, dar în anii săi era o stea. Vorbesc despre William Haynes. Billy, așa cum îl cunoșteau toți, s-a născut în 1906 în Virginia. A ajuns la Hollywood în anii 20 și a devenit rapid o vedetă a filmului mut. Era frumos, fermecător, popular. În 1927 era cel mai de succes actor de la Metro Goldwyn Mayer. Câștiga mai mulți bani decât Greta Garbo, decât Joan Crawford, decât oricine altcineva din studio. Dar Billy era gay și, spre deosebire de alții, nu încerca să se ascundă. Trăia deschis cu partenerul său, Jimmy Shields. Mergeau împreună la petreceri, erau văzuți împreună în public. Toată lumea în Hollywood știa. Dar atâta timp cât Billy făcea bani pentru studio, nimeni nu spunea nimic. Problema a apărut când filmele sonore au devenit standard. Vocea lui Billy nu era la fel de plăcută ca aparența lui. Filmele lui au început să aibă mai puțin succes. Și studioul MGM a văzut o oportunitate. L-au chemat pe Billy și i-au dat un ultimatum. Fie se căsătorește cu o femeie și își ascunde homosexualitatea, fie cariera lui se termină. Billy a refuzat. A spus că nu va trăi în minciună, că nu va abandona pe Jimmy, că preferă să renunțe la actorie decât să renunțe la sine însuși. Și așa a făcut. În 1934, la vârsta de 34 de ani, când era încă în apogeul carierei, William Haynes a părăsit Hollywood-ul. Dar nu și-a terminat viața în tristețe. A devenit decorator de interior și a avut un succes imens. A decorat casele celor mai bogate și mai faimoși oameni din America, inclusiv casele unor actori care îl condamnaseră pentru homosexualitatea sa. Billy și Jimmy au rămas împreună 50 de ani, până când Jimmy a murit în 1974. Billy a murit 9 luni mai târziu, pe 26 decembrie 1973, la vârsta de 73 de ani. Prietenii spuneau că a murit de inimă frântă. Povestea lui Billy este diferită de celelalte, pentru că el nu a așteptat până la bătrânețe sau până la moarte pentru a fi autentic. A ales autenticitatea de la început, chiar dacă asta însemna să renunțe la tot ce construise, și a trăit o viață fericită, o viață adevărată, o viață pe care nu a regretat-o niciodată. Al 9-lea bărbat este Richard Chamberlain, Dr. Kildare pentru întreaga lume. Richard s-a născut în 1934 în Los Angeles. A studiat actoria și a început să joace în teatru. În 1961 a fost ales pentru rolul Dr. Kildare în serialul TV cu același nume. A devenit o senzație. Femeile îl adorau. Era frumos, blând, perfect. Serialul a durat 5 sezoane.
Richard a devenit una dintre cele mai mari vedete TV din America. După serial, a continuat să lucreze în filme și televiziune. A jucat în The Thorn Birds, o miniserie care a avut un succes uriaș. A câștigat un Golden Globe, era în apogeul carierei, dar Richard ascundea un secret, era gay, și ascundea acest secret de frică. Frică că, dacă ar ieși la iveală, cariera lui s-ar termina. Așa că a trăit dublu. În public era heterosexualul perfect. În privat, avea relații cu bărbați. Relații secrete. Richard a trăit așa decenii, până în 2003, când, la vârsta de 69 de ani, a publicat autobiografia sa, Shattered Love. În carte, Richard și-a povestit viața. Povestea unui actor gay care a trebuit să se ascundă timp de 40 de ani, care a trăit în frică constantă, care și-a ascuns adevărata identitate pentru a-și proteja cariera. Cartea a fost o revelație. Mulți fani au fost șocați, alții au fost dezamăgiți, dar mulți au fost și impresionați de curajul lui Richard, de faptul că, în final, a avut curajul să spună adevărul. Richard a spus că a făcut coming out pentru tinerii actori gay, pentru a le arăta că este posibil, că pot avea o carieră de succes și pot fi autentici, că nu trebuie să trăiască în minciună așa cum a trebuit el. Astăzi, Richard Chamberlain are 91 de ani și trăiește deschis cu partenerul său de peste 4 decenii, Martin Rabbit. Trăiește în Hawaii, trăiește liniștit, trăiește autentic și este în pace cu sine însuși. Al 8-lea bărbat este Cary Grant. Da, ați auzit bine. Cary Grant, simbolul eleganței și al masculinității, a fost subiectul speculațiilor despre orientarea sa sexuală toată viața. Cary s-a născut în 1904 în Bristol, Anglia, cu numele Archibald Alexander Leach. A venit în America când era adolescent. A lucrat în circ, în vaudeville, în teatru. În 1932 a ajuns la Hollywood și în câțiva ani a devenit una dintre cele mai mari vedete ale cinematografiei. Frumos, carismatic, spiritual. A jucat în 10 de filme clasice: The Philadelphia Story, North by Northwest, To Catch a Thief. Era considerat cel mai fermecător actor din lume, dar în spatele acestei imagini perfecte, Cary ascundea secrete. Secrete despre care se vorbea în șoaptă în Hollywood, despre relațiile lui cu bărbați, despre viața lui cu Randolph Scott, un alt actor cu care a locuit timp de 12 ani. Au cumpărat o casă împreună, au trăit ca un cuplu. Dar în public amândoi susțineau că sunt doar prieteni buni, că împart casa din motive economice. Cary s-a căsătorit de 5 ori, cu 5 femei diferite. Toate mariajele s-au terminat în divorț și toată lumea se întreba de ce. De ce un bărbat atât de dezirabil nu putea să rămână căsătorit? Poate că răspunsul era că nu putea fi sincer cu sine însuși, că trăia o viață dublă, că se căsătorea pentru a convinge lumea că este heterosexual, dar în realitate era atras de bărbați. Sau poate era bisexual. Nimeni nu știe sigur, pentru că Cary nu a vorbit niciodată public despre asta. A negat orice sugestie de homosexualitate. A amenințat cu procese pe oricine îndrăznea să sugereze așa ceva. Și a murit fără să fi mărturisit vreodată adevărul. Cary Grant a murit pe 20 și 9 noiembrie 1980 și 6, la vârsta de 82 de ani. Până astăzi, orientarea sa sexuală rămâne un mister. Unii spun că era gay, alții spun că era bisexual, alții că era pur și simplu un bărbat complicat care avea relații complicate. Ce știm sigur este că Cary Grant a trăit într-o epocă când nu putea fi deschis, când trebuia să se ascundă și că această ascundere l-a costat fericirea, l-a costat pacea interioară,
l-a costat posibilitatea de a trăi autentic. Al 10-lea și ultimul bărbat despre care vreau să vorbesc este Sir Ian McKellen. Da, știu că Ian nu este american, este britanic, dar a lucrat mult în Hollywood și merită să fie în această listă, pentru că Ian McKellen a fost unul dintre primii actori de mare calibru care a făcut coming out voluntar, nu pentru că a fost forțat de circumstanțe. Ian s-a născut în 1939, în Burnley, Anglia. A studiat la Cambridge, a devenit actor de teatru, unul dintre cei mai mari actori shakespearieni din generația sa. În anii 80 a început să joace și în filme, dar era deja în vârsta de 40 și ceva de ani. Nu era tânăr, nu era idol adolescentin, era un actor serios, respectat, admirat. În 1988, când guvernul britanic încerca să introducă Section 28, o lege care interzicea promovarea homosexualității în școli, Ian a decis că trebuie să vorbească. Și pe 27 ianuarie 1988, Ian McKellen a făcut coming out public. La radio BBC a spus clar și simplu că este gay, că întotdeauna a fost gay și că este mândru de cine este. A fost un moment istoric, pentru că Ian nu era un actor oarecare, era Sir Ian McKellen, cavaler al coroanei britanice, unul dintre cei mai respectați actori din Marea Britanie. Și coming out-ul lui a avut un impact uriaș. A arătat că poți fi gay și de succes, că poți fi gay și respectat, că homosexualitatea nu este ceva de care trebuie să te rușinezi. După coming out, cariera lui Ian nu numai că nu a suferit, dar a înflorit. A jucat Gandalf în The Lord of the Rings, Magneto în X-Men. A devenit una dintre cele mai mari vedete de cinema din lume, la o vârstă când majoritatea actorilor se retrag. Și a devenit și un activist pentru drepturile LGBT. A vorbit la evenimente, a susținut cauze, a folosit faima sa pentru a face bine. Astăzi, Ian McKellen are 86 de ani și încă lucrează, încă acționează, încă militează pentru drepturile gay. Și este un exemplu viu că autenticitatea nu înseamnă sfârșitul carierei, înseamnă începutul unei vieți adevărate. Acestea sunt cele 10 povești. 10 bărbați care au trăit în epoci diferite, care au făcut alegeri diferite. Unii au avut curajul să facă coming out în timpul vieții, alții nu au avut acest curaj. Unii au trăit autentic și fericit, alții au trăit în minciună și suferință. Dar toți au ceva în comun. Toți au fost parte dintr-o generație care a suferit. O generație pentru care a fi gay în Hollywood era echivalent cu o condamnare la moarte profesională. O generație care a trebuit să aleagă între carieră și autenticitate, între faimă și fericire, între a fi iubit de public și a se iubi pe sine. Când ne uităm la aceste povești, trebuie să ne amintim că lucrurile nu au fost întotdeauna așa cum sunt astăzi. În anii 50, 60, 70, homosexualitatea era considerată o boală, o perversiune, o crimă. Oamenii gay erau arestați, erau internați în spitale psihiatrice, erau supuși la terapii de conversie, erau ruinați social și profesional. Și dacă erai actor, dacă erai în lumina reflectoarelor, era și mai rău, pentru că imaginea ta publică era totul. Și dacă imaginea ta era distrugată, cariera ta era distrusă. Așa că majoritatea actorilor gay alegeau să se ascundă, să mintă, să trăiască dublu. Și mulți au plătit un preț teribil pentru asta. Alcoolism, dependență de droguri, depresie, sinucidere. Pentru că nu poți trăi în minciună fără să plătești un preț. Nu poți nega cine ești, fără să te distrugi pe tine însuți. Dar acești 10 bărbați, fiecare în felul său, au încercat să lupte împotriva acestui sistem.
Rock Hudson, deși a făcut coming out doar când era pe moarte, a pus SIDA pe harta națională. Montgomery Clift, deși nu a făcut coming out niciodată, a trăit autentic în privat, chiar dacă asta l-a distrus. Tab Hunter a așteptat până la 74 de ani, dar în final a avut curajul să spună adevărul. Anthony Perkins nu a avut niciodată acest curaj, dar moartea lui de SIDA a deschis conversații importante. Raymond Burr a creat o minciună elaborată pentru a se proteja, arătând cât de departe erau dispuși să meargă actorii pentru a se ascunde. Sal Mineo era aproape de a face coming out când a fost ucis, devenind un martir involuntar al mișcării gay. William Haynes a ales autenticitatea de la început, arătând că este posibil să trăiești autentic și fericit, chiar dacă pierzi cariera. Cary Grant a trăit în ambiguitate toată viața, reflectând confuzia multor bărbați din epoca sa. Richard Chamberlain a așteptat 69 de ani, dar în final a avut curajul să vorbească, oferind un exemplu pentru generațiile tinere. Și Ian McKellen a făcut coming out voluntar și a dovedit că poți fi gay, deschis și de succes. Fiecare dintre aceste povești ne învață ceva diferit. Ne învață despre curaj, despre frică, despre prețul autenticității, despre ce înseamnă să trăiești într-o societate care te urăște pentru cine ești, dar ne învață și despre progres. Pentru că dacă comparăm situația din anii 50 cu situația de astăzi, vedem cât de mult s-a schimbat. Astăzi, actorii gay pot face coming out fără să își distrugă carierele. Astăzi, există actori gay deschis care sunt vedete de top. Neil Patrick Harris, Matt Bomer, Zachary Quinto, Jim Parsons, toți actori de succes, toți deschis gay, toți respectați și admirați. Asta nu ar fi fost posibil fără curajul bărbaților despre care am vorbit astăzi, fără sacrificiile lor, fără suferința lor. Ei au deschis drumul. Ei au făcut posibil ca generațiile următoare să trăiască autentic. Dar nu trebuie să uităm că lupta nu s-a terminat. În multe părți ale lumii, a fi gay este încă ilegal. În multe țări, oamenii gay sunt încă persecutați, încă uciși, încă forțați să trăiască în ascundere. Și chiar în țările unde homosexualitatea este legală, discriminarea încă există. Oamenii gay încă se confruntă cu prejudecăți, cu ură, cu violență. Așa că poveștile acestor 10 bărbați nu sunt doar despre trecut, sunt despre prezent, sunt despre viitor, sunt despre lupta continuă pentru drepturi egale, pentru acceptare, pentru dreptul de a trăi autentic. Când vă uitați la filmele lui Rock Hudson, gândiți-vă la durerea de a trebui să săruți femei pe ecran când în realitate erai atras de bărbați. Când vă uitați la Montgomery Clift, gândiți-vă la suferința de a nu putea fi niciodată tu însuți. Când vă uitați la Cary Grant, gândiți-vă la complexitatea de a trăi într-o lume care nu îți permite să fii cine ești cu adevărat. Aceste filme sunt minunate, aceste performanțe sunt incredibile, dar în spatele lor se află durere. Durere reală, suferință reală, sacrificiu real. Și de aceea este important să ne amintim aceste povești, să le spunem, să nu le uităm, pentru că acești bărbați merită să fie amintiți, nu doar pentru talentul lor, nu doar pentru filmele lor, ci pentru curajul lor, pentru faptul că au încercat fiecare, în felul său, să trăiască autentic într-o lume care nu le permitea asta, pentru faptul că au deschis drumul pentru generațiile următoare, pentru faptul că au făcut posibil ca astăzi tinerii actori gay să nu trebuiască să se ascundă, să nu trebuiască să mintă, să nu trebuiască să trăiască în frică. Scrieți în comentarii ce părere aveți despre aceste povești. Scrieți dacă știți alte povești similare. Scrieți din ce țară ne urmăriți. Și dacă v-a plăcut,
vă rog să vă abonați la canal și să lăsați un like. Am multe alte povești de spus despre culisele Hollywoodului. Povești care merită să fie cunoscute. Povești care ne învață despre istorie, despre progres, despre lupta pentru drepturile omului. Vă mulțumesc că ați rămas până la final. Vă mulțumesc că ați ascultat aceste povești. Și vă mulțumesc pentru că înțelegeți că autenticitatea este mai importantă decât orice altceva. Că a fi tu însuți, chiar dacă lumea te condamnă, este actul suprem de curaj. Și că acești 10 bărbați, fiecare în felul său, au fost eroi. Nu pentru că au făcut filme mari, ci pentru că au avut curajul, măcar pentru o clipă, să fie ei înșiși. Dar vreau să vă spun mai multe despre fiecare dintre acești bărbați, pentru că poveștile lor merită să fie înțelese în profunzime. Merită să vedem nu doar suprafața, ci și ceea ce era de desubt. Să ne întoarcem la Rock Hudson. Când Rock a anunțat că are SIDA în iulie 1985, America a intrat în șoc, pentru că Rock nu era doar un actor oarecare, era simbolul masculinității americane, bărbațul perfect. Și dacă el avea SIDA, asta însemna că SIDA nu era doar o boală a homosexualilor promiscui, era o boală care putea afecta pe oricine, chiar și pe cei mai respectabili dintre noi. Dar, să vă spun ceva pe care puțini îl știu, Rock a știut că are SIDA cu aproape un an înainte să anunțe public. A fost diagnosticat în iunie 1984, dar a păstrat secretul, a continuat să lucreze, a filmat un serial, TV Dynasty, în care juca alături de Linda Evans. Și într-una dintre scene, Rock trebuia să o sărute pe Linda, o scenă romantică. Dar Rock știa că are SIDA, știa că boala se poate transmite prin sânge, prin fluide corporale. Și deși medicii spuneau că nu se poate transmite prin sărut, Rock era îngrijorat. Era îngrijorat că ar putea să o infecteze pe Linda, dar nu a spus nimic. Nu nimănui, pentru că dacă ar fi spus, toată lumea ar fi aflat că are SIDA și atunci toată lumea ar fi aflat că este gay. Și Rock prefera să moară decât să fie expus. Când în final adevărul a ieșit la iveală, Linda Evans a fost furioasă. S-a simțit trădată, s-a simțit folosită. A dat interviuri în care spunea că Rock ar fi trebuit să îi spună că avea dreptul să știe. Și avea dreptate. Dar Rock era atât de speriat de ideea expunerii încât nu putea gândi rațional. Viața lui întreagă construise o fațadă, imaginea bărbatului heterosexual perfect. Și ideea că această fațadă ar putea fi distrusă era mai înfricoșătoare decât moartea însăși. Când Rock a murit, la doar 2 luni după ce și-a anunțat diagnosticul, a lăsat o mare parte din averea sa pentru cercetarea SIDA. A creat fundația AMFAR, American Foundation for AIDS Research, și banii lui au salvat mii de vieți. Au finanțat cercetări care au dus la dezvoltarea medicamentelor antiretrovirale, medicamentele care astăzi transformă SIDA dintr-o condamnare la moarte într-o boală cronică, gestionabilă. Așa că, deși Rock nu a trăit deschis ca bărbat gay, moartea lui a făcut mai mult pentru comunitatea gay decât oricare venea în viață ar fi putut face. Montgomery Clift merită și el o explorare mai profundă, pentru că Monty a fost poate cel mai tragic caz dintre toți. El nu a murit doar de alcool și medicamente, a murit de inimă frântă, de imposibilitatea de a fi el însuși. Monty s-a îndrăgostit de multe ori în viața sa, de bărbați în principal, dar uneori și de femei, pentru că Monty era fluid în sexualitatea sa. Nu se identifica strict ca gay sau heterosexual, era pur și simplu atras de oameni, de suflete, de frumusețe. Una dintre marile lui iubiri a fost Elizabeth Taylor. Da, Elizabeth Taylor. Ei au lucrat împreună la 3 filme și au devenit cei mai buni prieteni.
Elizabeth îl iubea pe Monty și Monty o iubea pe Elizabeth, dar nu în mod romantic, sau cel puțin nu în mod fizic. Era o dragoste profundă, spirituală, o conexiune care transcendea sexul. Elizabeth a fost singura persoană din viața lui Monty care îl înțelegea cu adevărat, care îl accepta așa cum era, care nu încerca să îl schimbe sau să îl forțeze să fie ceva ce nu era. Când Monty a avut accidentul de mașină în 1956, Elizabeth a fost prima la fața locului. Ea filmau împreună Raintree County. După o petrecere la casa lui Elizabeth, Monty conducea spre casă când a pierdut controlul mașinii și s-a izbit de un copac. Fața lui a fost sfâșiată, dinții erau sparți, maxilarul fracturat. Elizabeth a alergat la mașină. L-a găsit inconștient, sângerând abundent și a făcut ceva incredibil. A pus mâna în gura lui Monty și a scos 2 dinți care blocau căile respiratorii. I-a salvat viața. L-a ținut în brațe până când ambulanța a ajuns. Și mai târziu, când studiourile vroiau să îl înlocuiască în film, pentru că fața lui era distrusă, Elizabeth a amenințat că va pleca și ea. A spus că dacă Monty nu termină filmul, nici ea nu va termina. Și studioul a cedat. Monty a terminat filmul, dar nu a mai fost niciodată același. Fizic, fața lui era diferită. Operațiile de reconstrucție nu au putut restabili frumusețea originală, dar mai grav, psihic era distrus. Durerea constantă, dependența de analgezice, depresia profundă. Tot asta l-a coborât într-o spirală din care nu a mai putut ieși. Elizabeth a încercat să îl ajute, a încercat să îl facă să meargă la dezintoxicare, să caute ajutor, dar Monty refuza. Spunea că nu are nevoie de ajutor, că poate să se oprească oricând vrea, dar nu putea. Și pe 23 iulie 1966, asistenta lui Monty l-a găsit mort în dormitorul său. Avea 45 de ani, arăta de 65. Elizabeth a fost distrusă. A plâns la înmormântare. A spus că a pierdut pe cel mai bun prieten al ei. Și ani mai târziu, când vorbea despre Monty, încă plângea. Încă simțea durerea pierderii, pentru că Monty fusese special. Fusese o ființă rară, un artist adevărat. Și lumea îl pierduse prea devreme, prea tragic. Tab Hunter are și el o poveste care merită să fie spusă mai detaliat, pentru că viața lui nu a fost doar despre ascunderea sexualității, a fost despre supraviețuire într-o industrie brutală. Tab a crescut sărac. Tatăl lui era violent. Mama lui era depresivă. A fugit de acasă când era adolescent. A dormit pe străzi. A lucrat orice job putea găsi. Și când a fost descoperit în Central Park, părea prea frumos pentru a fi adevărat. Prea perfect. Studioul Warner Bros. L-a transformat în produs. I-au dat numele Tab Hunter. I-au creat o imagine. Băiatul perfect american. Curat. Inocent. Heterosexual. Și-au vândut această imagine cu succes. Fetele cumpărau reviste cu el pe copertă. Cumpărau discuri cu cântecele lui, chiar dacă nu știa să cânte. Cumpărau bilete la filmele lui, chiar dacă nu știa să joace, pentru că nu conta ce făcea, conta cum arăta. Și Tab arăta perfect. Dar în spatele acestei imagini perfecte era un bărbat care suferea. Un bărbat care trebuia să mintă constant, să se întâlnească cu actrițe pe care nu le dorea, să pozeze pentru fotografii cu femei pe care nu le iubea, să joace rolul heterosexualului fericit, când tot ce își dorea era să trăiască autentic. Și când revista Confidential a amenințat să îl expună în 1955, Tab a crezut că viața lui s-a terminat. A crezut că va pierde totul. Cariera, banii, faima. Dar studioul l-a salvat. Au făcut un deal cu revista. Au oferit un scandal mai mare în schimbul tăcerii despre Tab. Au expus pe altcineva în locul lui. Și revista a acceptat.
Așa funcționa Hollywoodul în anii 50. Studiourile controlau totul. Controlau presa, controlau poveștile, controlau vieți întregi și Tab a supraviețuit. Dar cu un preț. A trebuit să continue să mintă, să continue să joace rolul, să continue să trăiască dublu și asta l-a uzat. L-a făcut să fie cinică, să nu mai creadă în dragoste, să nu mai creadă în autenticitate. Abia când a împlinit 70 de ani și a realizat că timpul îi este limitat, Tab a decis să spună adevărul. A scris cartea Tab Hunter Confidential. A spus totul. Despre viața dublă, despre relațiile secrete, despre frica constantă, despre prețul pe care l-a plătit pentru faimă. Și cartea a fost un succes, nu pentru că oamenii voiau scandal, ci pentru că voiau să înțeleagă. Voiau să știe cum a fost să fii gay în epoca de aur a Hollywood-ului. Voiau să înțeleagă suferința. Și Tab le-a oferit asta. Le-a oferit adevărul. Crud, dureros, neînfrumusețat. Anthony Perkins este un alt caz tragic, pentru că Anthony nu și-a putut accepta niciodată homosexualitatea, chiar și în privat, chiar și cu sine însuși. A crescut într-o familie conservatoare. Tatăl său, deși actor, era un om strict, religios, care credea în valorile tradiționale. Și când Anthony a realizat că este atras de bărbați, s-a simțit rușinat. S-a simțit vinovat. S-a simțit greșit. A încercat să se schimbe. A mers la terapie de conversie. Da, ați auzit bine. Anthony Perkins a plătit psihologi pentru a încerca să îl facă heterosexual. Ani întregi a stat în cabinetele terapeuților, vorbind despre atracția sa față de bărbați, încercând să înțeleagă de unde vine, încercând să o elimine, dar, desigur, nu a funcționat. Pentru că homosexualitatea nu este o boală, nu este ceva ce poate fi vindecat, este cine ești. Și niciun terapeut, oricât de bine intenționat, nu poate schimba asta. Dar Anthony nu a înțeles niciodată asta, sau nu a vrut să înțeleagă. Așa că a continuat să încerce și când terapia nu a funcționat, a încercat altceva. Mariajul. S-a căsătorit cu Barry Berenson în 1983, când avea 51 de ani. A crezut că mariajul îl va vindeca, că dacă se va forța să trăiască ca heterosexual, în cele din urmă va deveni heterosexual. Dar, din nou, nu a funcționat, pentru că nu poți minți natura. Nu îți poți schimba cine ești fundamental. Anthony a continuat să aibă relații cu bărbați chiar și după căsătorie, în secret, desigur. Barry știa sau bănuia, dar nu spunea nimic. Accepta situația, pentru că îl iubea pe Anthony. Și Anthony o iubea pe ea, într-un fel, nu romantic, ci ca pe o prietenă, ca pe o tovarășă, ca pe cineva care îl accepta așa cum era. Când Anthony a fost diagnosticat cu SIDA în 1990, a păstrat secretul chiar și de Barry. Nu i-a spus până când, nu a mai putut ascunde, până când boala a devenit evidentă. Și atunci, când în final a spus-o, Barry a fost distrusă. Nu pentru că era supărată, ci pentru că era tristă. Tristă că Anthony nu se simțise suficient de confortabil să-i spună mai devreme. Tristă că trebuise să treacă prin asta singur. Tristă că societatea îl făcuse să se simtă atât de rușinat încât nu putuse cere ajutor. Anthony a murit pe 17 septembrie 1992. Barry a murit pe 11 septembrie 2001, într-unul dintre avioanele care s-au prăbușit în World Trade Center. O tragedie incredibilă. 2 oameni buni, 2 oameni care s-au iubit, fiecare în felul său, distruși de circumstanțe pe care nu le-au putut controla. Raymond Burr a creat poate cea mai elaborată minciună din istoria Hollywoodului și a trăit cu acea minciună toată viața. Dar să vă spun ceva fascinant. Raymond nu a creat minciuna singur.
A fost ajutat de studio, de publiciștii săi, de întreaga mașinărie Hollywood. Pentru că în anii 50 și 60, când Perry Mason era cel mai popular serial de televiziune din America, studioul CBS știa că Raymond este gay. Toată lumea știa, dar nimeni nu vorbea despre asta. Pentru că Perry Mason era un erou american, un avocat integru, un bărbat moral. Și dacă publicul ar fi aflat că actorul care îl juca este gay, serialul ar fi fost distrus. Așa că studioul a creat o poveste despre un bărbat tragic, un bărbat marcat de soartă, un bărbat care pierduse tot ce iubea. Prima soție, ucisă într-un accident de avion în Scoția în 1937. A doua soție, moartă de cancer în 1955. A treia soție, moartă și ea. Și un fiu, Michael, mort de leucemie la 10 ani în 1953. Povești tragice, povești care explicau de ce Raymond era singur, de ce nu se recăsătorea, de ce nu avea iubite, pentru că era un bărbat distrus de tragedie, un bărbat care nu mai putea iubi. Și publicul a crezut și a empatizat. A văzut în Raymond nu doar un actor, ci un om real care suferise. Și această empatie l-a făcut și mai popular. Dar totul era fals, complet fals. Nu existase nicio primă soție, nicio a doua soție, nicio a treia soție, nici un fiu, Michael. Totul fusese inventat și Raymond a trăit cu această minciună 30 de ani. 30 de ani în care a trebuit să își amintească detaliile, să fie consistent, să nu facă greșeli, pentru că o greșeală ar fi putut dezvălui totul. Între timp, în privat, Raymond trăia cu Robert Benavides. S-au cunoscut în 1958, când Robert avea 26 de ani și Raymond 41. Au devenit parteneri. Au cumpărat o fermă împreună în Sonoma County, California. Au crescut orhidei. Au trăit o viață liniștită, departe de ochii curioși ai Hollywoodului. Dar nu au putut fi niciodată deschiși. Nu au putut merge la evenimente împreună. Nu au putut fi fotografiați împreună. Nu au putut trăi ca un cuplu normal, pentru că Raymond era Perry Mason și Perry Mason nu putea fi gay. Raymond a murit pe 12 septembrie 1993. Robert a moștenit tot, ferma, banii, totul, pentru că în testament Raymond îl numise executor și moștenitor principal. Și abia atunci lumea a început să bănuiască, să pună întrebări și încet adevărul a ieșit la iveală. Un biograf, O'Neill Hill, a cercetat povestea lui Raymond și a descoperit că toate acele căsătorii erau false, că nu existase niciun copil, că totul fusese o minciună elaborată. Și când cartea a fost publicată în 2001, lumea a fost șocată. Șocată nu de faptul că Raymond era gay, ci de amploarea minciunii, de faptul că reușise să păcălească pe toată lumea timp de atâția ani. Povestea lui Raymond ne arată cât de departe erau dispuși să meargă studiourile și actorii pentru a proteja o imagine. Cum erau dispuși să creeze vieți întregi false, doar pentru a ascunde adevărul. Salmineo este poate cel mai tragic caz de toți, pentru că a fost ucis chiar când era gata să facă coming out, chiar când era gata să trăiască autentic. Sal crescuse în Bronx, într-o familie italiană conservatoare. Tatăl său făcea cercetăuturi, mama sa era casnică, aveau 8 copii, Sal era al 3-lea. A fost un copil problematic, s-a băgat în bande, a fost arestat pentru furt. Părinții nu știau ce să facă cu el și atunci un asistent social le-a sugerat să îl înscrie la cursuri de teatru, să îl țină ocupat, să îi ofere un scop și a funcționat. Sal a descoperit că iubește actoria, că este bun la ea, că pe scenă se simte viu. La 14 ani juca deja pe Broadway.
La 16 a fost ales pentru Rebel Without a Cause și viața lui s-a schimbat pentru totdeauna. Filmul a fost un succes uriaș. Sal a devenit o senzație. A fost nominalizat la Oscar. La doar 16 ani, era cea mai tânără persoană nominalizată vreodată în categoria cel mai bun actor în rol secundar. Dar Sal avea un secret. Era atras de bărbați. Și în anii 50, asta era ceva de care nu se vorbea, mai ales dacă erai idol adolescentin. Așa că Sal a ascuns. A avut relații publice cu actrițe, cu Jill Howard, pe care a cunoscut-o când filmau Exodus, cu Stephanie Powers, dar toate erau false. În privat, Sal avea relații cu bărbați. Se întâlnea în baruri gay, în cluburi underground, în locuri unde putea fi el însuși fără să fie recunoscut. Pe măsură ce anii treceau, cariera lui Sal a început să se deterioreze. Rolurile adolescentului rebel dispăruseră. Hollywood nu știa ce să facă cu el. Nu era suficient de bărbătos pentru roluri de action. Nu era suficient de frumos pentru roluri romantice. Era blocat într-o zonă ciudată. Și banii au început să dispară. În 1972, Sal era aproape falit, dar atunci a avut o idee. A decis să scrie și să regizeze o piesă de teatru. O piesă despre un tânăr gay care încearcă să se accepte pe sine. Post-scriptum. Your cat is dead. O piesă curajoasă pentru epoca aceea. O piesă care vorbea deschis despre homosexualitate, fără să o condamne, fără să o judece. Pur și simplu o prezenta. Piesa a fost montată off-Broadway în 1973 și a avut succes. Nu un succes uriaș, dar suficient pentru a da speranță lui Sal. Suficient pentru a-i arăta că poate avea o carieră vorbind despre experiența gay. Sal a început să fie mai deschis. A început să meargă la baruri gay fără să se mai ascundă. A început să vorbească despre drepturile gay în interviuri. Nu făcuse un coming out formal, dar toată lumea înțelegea și era pregătit să facă pasul final. Era pregătit să spună public că este gay. Și apoi, pe 12 februarie 1976, a fost ucis. Înjunghiat de 10 ori în parcarea din spatele apartamentului său. Ucigașul, Lionel Ray Williams, a spus mai târziu că era un jaf, că nu știa cine este Sal, că l-a ucis pentru că l-a văzut arătând bine și a crezut că are bani. Dar mulți nu au crezut această poveste. Mulți au crezut că Sal a fost ucis pentru că era gay, că a fost o crimă motivată de ură, că cineva l-a văzut ieșind dintr-un bar gay și a decis să îl pedepsească. Niciodată nu vom ști adevărul. Ce știm este că Sal Mineo a murit la 37 de ani. Murit violent. Murit singur. Murit chiar când era gata să trăiască autentic. Și asta îl face și mai tragic. În final, toate aceste povești ne învață ceva important. Ne învață că a fi autentic este esențial pentru fericire, că nu poți trăi o viață împlinită dacă trăiești în minciună, că prețul ascunderii este prea mare. Unii dintre acești bărbați au avut curajul să fie autentici, alții nu, dar toți au suferit, pentru că societatea nu le permitea să fie ei înșiși. Astăzi, lucrurile sunt diferite, nu perfecte, dar mult mai bune. Tinerii actori gay de astăzi pot face coming out fără să își distrugă carierele, pot trăi deschis, pot fi ei înșiși. Și asta este datorită curajului bărbaților despre care am vorbit astăzi. Ei au deschis drumul, ei au plătit prețul, ei au făcut posibil ca generațiile următoare să trăiască liber. Și pentru asta le datorăm recunoștință, le datorăm respect, le datorăm amintirea lor, pentru că ei au fost pionieri, au fost eroi. Și poveștile lor merită să fie spuse, merită să fie cunoscute, merită să fie amintite pentru totdeauna.